O, Doamne, Tată, te laud, te ador, te slăvesc, te glorific și îți mulțumesc că ești Domn, Dumnezeu, Stăpân și Creator. Te laudăm, te slăvim, te adorăm și îți mulțumim pentru tot ceea ce ești Tu și pentru tot ceea ce ai făcut și faci pentru noi. Te laud, te ador, te slăvesc și îți mulțumesc pentru tot ceea ce ești Tu și pentru tot ceea ce ai făcut și faci pentru mine și familia mea. Îți mulțumesc, O, Doamne, pentru dragostea Ta care ți-o arăți zi de zi față de mine. Îți mulțumesc, O, Doamne, pentru bunătatea Ta care se năiește în fiecare zi față de mine. Și te rog, umple-mă cu Duhul Tău Sfânt și rodește mine roada Duhului Sfânt care este dragostea. Și ajută-mă, Doamne, să Te iubesc mai mult pe Tine, să iubesc mai mult cuvântul Tău, să iubesc mai mult lucrarea Ta, să iubesc mai mult sufletele celor nemântuiți, să iubesc mai mult pe frați și surori. Umple-mă de Duhul Tău Sfânt și rodește în mine roada Duhului Sfânt care este bunătatea și ajută-mă să fiu bun după cum Tu ești bun. Îți mulțumesc, O, Doamne, pentru purtarea Ta de grijă. Îți mulțumesc, O, Doamne, pentru mila și îndurarea Ta și ajută-mă să am o inimă plină de milă și îndurare față de cei necăjiți, întristați, îndurerați. Îți mulțumesc pentru credincioșia Ta și ajută-mă să-ți fiu credincios până în ziua când mă vei chema acasă. Te laud, te ador, te slăvesc și îți mulțumesc pentru tot ceea ce primesc din mâna Ta. Îți mulțumesc pentru sănătate, îți mulțumesc pentru pâinea cea de toate zilele care mă dai cam somn. Îți mulțumesc, O, Doamne, pentru familia mea, pentru soția mea, pentru copiii mei. Îți mulțumesc pentru binecuvântări, pentru încercări, pentru tot ceea ce primesc din mâna Ta. Te laud, te ador, te slăvesc și îți mulțumesc. Și nu voi putea niciodată îndeajuns să-ți mulțumesc pentru tot ceea ce ai făcut și faci pentru mine. Pentru că nimeni nu m-a iubit cum ai iubit Tu, nimeni nu m-a iertat cum ai iertat Tu, nimeni nu m-a înțeles cum a înțeles Tu, nimeni nu m-a ajutat cum a ajutat Tu. De aceea toată viața mea Te voi lăuda, Te voi slăvi, Te voi glorifica și voi spune oamenilor minunile care ai făcut în viața mea. Și toată viața mea Te voi sluji din toată inima și toată ființa mea, până ziua când mă vei chema acasă. Amin. Doamne, Te slăvesc și îți mulțumesc pentru bunătatea mare, pentru încercări, binecuvântări. Doamne, azi îți mulțumesc, viața mea împreună cu Iisus. Eu un cer senin, cer de soare plin, frică, griji, nevoi eu nu cunosc, căci de toate de la El primesc. Doamne, Te slăvesc și îți mulțumesc pentru bunătatea-ți mare, pentru încercări, binecuvântări. Doamne, azi îți mulțumesc. Doamne, bunătatea Ta îmi cuprinde inima și mă face fericit. Domnul meu iubit, n-ai în lume asemănare, nu e nimeni sub soare, nici în cer, nici pe pământ, cum ești Tu de sfânt. Dragostea-ți mă copleșește, pacea Ta mă liniștește, harul Tău îmi dă avânt tot mai mult să-ți cânt. De cu zori până-n apus, numai harul Tău, Iisus, îmi cuprinde inima și viața mea. N-ai în lumea asemănare, nu e nimeni sub soare, nici în cer, nici pe pământ, cum ești Tu de sfânt. Dragostea-ți mă copleșește, pacea Ta mă liniștește, harul Tău îmi dă avânt tot mai mult să-ți cânt.